Bună ziua, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră de a participa la această declarație de presă despre măsurile dispuse la nivelul structurilor Ministerului Afacerilor Interne pentru a asigura protecția cetățenilor pentru ultimele zile ale acestui an și în primele zile ale anului 2024. Conducerea Ministerului Afacerilor Interne a dispus ca pentru următoarele zile să fie mobilizat un dispozitiv de efective MAI similar cu cel care a acționat pe timpul mini-vacanței prelejuite de sărbătoarea Crăciunului, când a fost asigurat un climat de siguranță publică normal și a fost înregistrată o scădere cu 20% a numărului de infracțiuni comise cu violență și o scădere cu 54,8% a numărului de accidente rutiere grave. Aproximativ 23.000 de angajați ai Ministerului Afacerilor Interne vor acționa în fiecare zi pentru prevenirea și combaterea faptelor ilegale, pentru fluidizarea traficului pe cele mai solicitate artere rutiere, dar și în punctele de trecere a frontierei, precum și pentru asigurarea unei intervenții eficiente în situații de urgență, inclusiv cele provocate de vremea nefavorabilă. Efectivele MAI vor avea în atenție locurile aglomerate și cu risc de producere a unor incidente, precum stațiunile turistice, cluburi, baruri, spații de organizare a unor evenimente publice de amploare. Mobilizare suplimentară va fi asigurată în noaptea de Revelion, când la nivel național sunt programate aproape 1400 de evenimente, la care sunt așteptate aproape 700.000 de persoane. Cele mai importante evenimente, ca număr de participanți, vor avea loc în municipiile București, Craiova și Timișoara, iar cele mai multe se vor organiza în județele Neamț, Bacău și Bihor. Echipajele de ordine publică vor fi prezente pentru a preveni și combate faptele antisociale, iar pompierii vor fi pregătiți să intervină în cazul producerii unor situații de urgență. În noaptea dintre ani, la nivel național, vor fi de serviciu aproximativ 23.800 de angajați ai Ministerului Afacerilor Interne. Având în vedere că în această perioadă, și în special în noaptea de Revelion, foarte mulți cetățeni folosesc articole pirotehnice, atragem din nou atenția că acestea pot fi extrem de periculoase. Dacă nu sunt utilizate corespunzător, cu utilizarea tuturor măsurilor de protecție a oamenilor, a animalelor, a mediului și a bunurilor, materialele pirotehnice pot provoca rănirea gravă a persoanelor care le folosesc sau a celor din jur, pot provoca incendii sau chiar tragedii. Cele cumpărate de la agenți economici neautorizați sau de la diferite persoane de pe stradă prezintă riscuri foarte mari. Nu vă puneți în pericol pentru câteva clipe de divertisment. Rugăm părinții să se asigure că astfel de articole nu sunt folosite de copii. Consecințele pot fi extrem de grave. Pentru protecția cetățenilor, unitățile de poliție au organizat acțiuni de prevenire și combatere a infracțiunilor cu produse pirotehnice. Au fost organizate în întreaga țară controle pentru a fi depistate persoanele care desfășoară activități de comerț ilegal cu produse pirotehnice. În urma acțiunilor desfășurate, începând cu data de 14 noiembrie, au fost confiscate peste 100 de tone de materiale pirotehnice și au fost întocmite 522 de dosare penale, în cadrul cărora s-au constatat 595 de infracțiuni. Totodată au fost aplicate 296 de sancțiuni contravenționale în valoare de aproape o jumătate de milion de lei. Pentru aceste zile și mai ales pentru noaptea dintre ani, recomandăm cetățenilor să își ia măsuri suplimentare de protecție. Evitați consumul exagerat de alcool, nu consumați substanțe psihoactive și fiți atenți la bunurile personale. Aveți mare grijă la copii, mai ales dacă participați la evenimente la care participă un număr mare de persoane și copiii se pot pierde foarte ușor. Dacă aveți nevoie de sprijin, apelați cu încredere la echipajele de polițiști, pompieri și jandarmi sau sunați la 112. Începând de mâine, poliția rutieră va lua măsuri suplimentare pentru a fluidiza traficul și a evita blocajele pe cele mai intens circulate drumuri în astfel de perioade. În fiecare zi vor acționa în stradă aproximativ 1500 de polițiști rutieri, mobilizarea maximă fiind vineri, sâmbătă și duminică, când vor fi înregistrate cele mai mari valori de trafic. Pe sectoarele de drum cu risc crescut de producerea unor accidente, echipajele rutiere pot acționa cu aproximativ 360 de aparate radar. Polițiștii vor organiza la nivel național, pe timp de zi și pe timp de noapte, acțiuni pentru depistarea șoferilor care reprezintă un pericol major pentru drumurile publice, pentru că circulă deși se află sub influența băuturilor alcoolice sau a substanțelor psihotrope. Reluăm apelul pentru șoferi de a manifesta prudență la volan, mai ales atunci când circulă în zone cu risc de producere a unor accidente sau când condițiile meteorologice nu sunt favorabile. Renunțați la călătorie dacă nu aveți vehiculul echipat corespunzător sau când deplasarea nu se poate face în condiții de siguranță. Recomandăm prudență și turiștilor care petrec la munte aceste zile, mai ales în zonele cu risc de avalanșă. Folosiți echipament corespunzător și optați pentru trasee deschise pe timp de iarnă și potrivite cu nivelul dumneavoastră de experiență pe munte. Turiștii care se confruntă cu dificultăți pot apela la echipajele de jandarmi, zilnic fiind mobilizați peste 180 de jandarmi montani.
La nivel național, în fiecare zi, aproximativ 5.000 de pompieri vor fi pregătiți să intervină în sprijinul cetățenilor în cazul producerii unor incendii sau altor situații de urgență, ori pentru acordarea asistenței medicale de urgență. Poliția de frontieră a dispus măsuri pentru întărirea dispozitivului responsabil cu activitățile de supraveghere și control la frontieră, precum și pentru fluidizarea traficului rutier în punctele de trecere a frontierei. În funcție de valorile de trafic, unde va fi posibil, se vor suplimenta arterele de control pe sensul cel mai aglomerat sau se vor folosi echipamente mobile de control. Permiteți-mi în final să urez în numele conducerii Ministerului Afacerilor Interne și a colegilor mei sărbători frumoase și un an nou plin de reușite și de bucurii. Dau acum cuvântul colegilor mei de la structurile care vor fi mobilizate în aceste zile. Vă mulțumesc! Bună ziua! Sunt comisar șef de poliție Bogdan Ghebaur, purtător de cuvânt al Poliției Române. Poliția Română este la datorie pentru ca evenimentele de sărbătorire a trecerii în noul an să se desfășoare în siguranță. Peste 8.500 de polițiști vor acționa zilnic în mini-vacanța de anul nou, în sistem integrat, împreună cu celelalte instituții cu atribuții în asigurarea ordinii și liniștii publice. Astfel, la activități vor participa polițiști de la rutieră, ordine publică, investigații criminale, economic, de la arme explozive și substanțe periculoase, transporturi, luptători de la acțiuni speciale, precum și din cadrul altor structuri ale Poliției Române. Polițiștii vor fi în teren pentru prevenirea faptelor antisociale, precum și pentru a interveni la solicitările cetățenilor și a impune respectarea legii. În această perioadă, Poliția Română a intensificat acțiunile de prevenire și combaterea evenimentelor cauzate de folosirea ilegală a articolelor pirotehnice, până în prezent fiind disponibilizate aproximativ 105 tone de astfel de materiale. Se acordă o atenție sporită verificării modului de respectare a prevederilor legale privind comercializarea produselor alimentare și a celor specifice sărbătorilor de iarnă. Polițiștii de la rutieră vor acționa pe principalele drumuri naționale și autostrăzi pentru asigurarea fluenței traficului și prevenirea accidentelor. Zilnic vor fi folosite aparate radar în întreaga țară, iar echipajele din teren vor fi sprijinite în misiunile desfășurate de elicoptere prin intermediul Inspectoratului General de Aviație, care vor monitoriza traficul de la înălțime. Dacă plecați la drum, circulați cu viteza adaptată condițiilor din trafic și nu uitați de politețea rutieră. Pentru un plus de siguranță în mers, măriți distanța dintre vehicule, viteza excesivă și cea neadaptată la condițiile de drum sau trafic reprezintă principalul factor generator al accidentelor rutiere în România. Anvelopele de iarnă sunt obligatorii pe drumurile publice acoperite cu zăpadă, gheață sau polei. Le recomandăm pietonilor să traverseze drumul numai după ce sunt siguri că o pot face în siguranță. Este recomandat să evite folosirea părții carosabile, mai ales după lăsarea întunericului și în condiții de vizibilitate redusă. Nu folosiți obiecte de distracție pe bază de amestecuri pirotehnice, decât în condițiile și în locurile permise de lege. În caz de nevoie, sau dacă asistați ori aveți cunoștință despre comiterea unei fapte antisociale, apelați la cel mai apropiat polițist sau sunați la numărul unic de urgență 112. La mulți ani și un nou mai bun! Bună ziua, sunt Maior Ana Maria Burchi, purtătorul de cuvânt al Jandarmeriei Române. În perioada următoare vom desfășura activități suplimentare pentru prevenirea incidentelor și a faptelor ilegale, în special în zonele aglomerate și la manifestările publice. În noaptea de Revelion, dar și în toată această perioadă, aproximativ 6.000 de jandarmi vor fi prezenți în dispozitivele de pază ale jandarmeriei, dar și pe stradă, pentru a avea grijă ca toate spectacolele programate să aibă loc în spațiul public cu ocazia Revelionului să se desfășoare fără incidente și în deplină siguranță. Facem apel la toți cei care vor participa la aceste evenimente să nu consume băuturi alcoolice în spațiile publice, să acorde o atenție deosebită copiilor, să se delimiteze de orice situație conflictuală sau de persoanele care provoacă violențe și să solicite sprijinul jandarmilor aflați în apropiere dacă observă orice încălcare a legii. Unele dintre manifestările tradiționale de anul nou sunt cele din comuna Ruginoasa, din județul Iași, și localitatea Oituz, din județul Bacău. Susținem păstrarea obiceiurilor tradiționale, dar nu vom permite manifestări care să pună în pericol siguranța participanților. Peste 200 de jandarmi vor fi prezenți pentru a se asigura că nu va exista contact violent între participanți și pentru ca nimeni să nu fie rănit.
Forțele de ordine vor avea grijă ca pe timpul manifestărilor să nu fie folosite elemente care ar putea să producă accidentări ale participanților. Facem apel la toți cei care aleg să participe la această manifestare tradițională să respecte recomandările forțelor de ordine. De asemenea, vom fi prezenți în stațiunile montane pentru siguranța turiștilor. Aproximativ 180 de jandarmi montani se vor afla permanent pe traseele și în stațiunile montane, echipați și pregătiți să intervină pentru salvarea persoanelor aflate în dificultate, dar și în cazul constatării unor abateri de la normele legale. Celor care vor alege să-și petreacă timpul liber în stațiunile turistice montane, le recomandăm să aibă un echipament adecvat, să se informeze asupra stării vremii, a itinerariului, a condițiilor meteoclimatic locale, să aibă asupra lor un telefon cu baterie încărcată și să aleagă doar traseele montane deschise în perioada iernii. Pentru a petrece finalul de an în siguranță, recomandarea noastră este de a rămâne permanent în dialog cu colegii noștri care sunt pregătiți să intervină pentru a acorda sprijinul. La finalul declarației mele, dar și la final de an, permiteți-mi să vă urez în numele Jandarmeriei Române un nou an cu liniște și bucurii. Mulțumesc! Bună ziua! Sunt locotenent colonel Marin Adrian, purtător de cuvânt al Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. Mai este foarte puțin timp până la noaptea dintre ani, iar noi, pompierii, avem câteva recomandări pentru dumneavoastră. Renunțați la utilizarea petardelor, artificiilor periculoase sau altor mijloace pirotehnice. Nu permiteți copiilor jocul cu petarde și artificii. Toate aceste acțiuni se pot întoarce împotriva celor care folosesc astfel de obiecte. Nu deveniți victime și nu-i puneți în pericol pe ceilalți. În afara acestor măsuri extrem de importante pentru siguranța fiecăruia dintre noi, în perioada premergătoare, trecerii dintre ani și pe tot parcursul acesteia, aproape 5.000 de pompieri care încadrează peste 3.800 de mijloace tehnice vor asigura zilnic misiunile pentru acordarea asistenței medicale de urgență, stingerea incendiilor sau salvarea persoanelor din medii ostile vieții. Răspunsul la urgențele medicale va fi asigurat prin intermediul celor peste 540 de echipaje SMURD care încadrează ambulanțe de prim ajutor și terapie intensivă mobilă, autospeciale pentru transport personal și victime multiple, autospeciale pentru transport nou-născuți și, bineînțeles, echipaje de descarcerare. De asemenea, pentru menținerea climatului de siguranță pentru participanții la evenimente, IGSO a dispus unităților subordonate alocarea de resurse și tehnică specifică de intervenție în proximitatea locurilor unde se organizează activități cultural-artistice cu public numeros pentru preîntâmpinarea și gestionarea cu eficiență a eventualelor situații de urgență care se pot produce. Totodată, pentru furnizarea răspunsului prompt, în urma manifestării fenomenelor hidrometeorologice care pot fi prognozate în perioada următoare, pompierii salvatori sunt pregătiți să intervină în sprijinul autorităților și cetățenilor pentru limitarea și înlăturarea potențialelor efecte înregistrate. În domeniul preventiv, pentru depistarea și înlăturarea potențialelor cauze de incendiu, încă de la începutul debutului sezonului rece, inspectorii de prevenire au derulat controle la unități de turism și de agrement, spații comerciale, lăcașuri de cult și ansambluri mănăstirești, târguri tematice specifice sărbătorilor de iarnă, precum și în zonele unde s-au desfășurat sau se vor desfășura evenimente legate de datini și obiceiuri specifice acestei perioade. Aceste acțiuni de control se vor desfășura pe întreaga perioadă a sezonului rece. Este extrem de important ca toți cetățenii să fie partenerii eforturilor pe care autoritățile le depun constant, astfel încât climatul de securitate în rândul comunităților să fie asigurat în cele mai bune condiții. Recomandările formulate permanent de noi și comunicate în spațiul public sunt măsuri simple, la îndemâna oricui, care pot preveni producerea unei situații de urgență sau care pot salva vieți în cazul producerii unei situații de urgență. Pentru că mijloacele pirotehnice sunt folosite cu predilecție în această perioadă a anului, gândiți-vă întotdeauna la consecințe. Nu vă riscați sănătatea pentru doar câteva secunde de distracție. Este important să conștientizați pericolul utilizării necorespunzătoare a acestor obiecte pentru evitarea producerii unor evenimente nedorite.
chiar și pentru materialele pirotehnice cu risc foarte scăzut, utilizarea de către copii este foarte periculoasă. Nu aprindeți artificiile în încăperi și spații închise, balcoane, holuri de bloc și pe terase. De asemenea, materiale pirotehnice nu trebuie aruncate în foc sau depozitate în vecinătatea surselor sau echipamentelor de încălzire. Respectați aceste reguli simple și veți intra sănătoși în noul an. Pompierii vă urează la mulți ani și un an nou mai bun. Vă mulțumesc! Bună ziua, sunt comisar de poliție Găvan Alexandra, purtătorul de cuvânt al Poliției de Frontieră Române. În perioada următoare, pentru că urmează mini-vacanța prilejuită de anul nou, ne așteptăm ca valorile de trafic prin punctele de frontieră să crească, de această dată pe sensul de ieșire din țară. Drept urmare, la nivelul instituției se vor menține măsurile dispuse în perioada Crăciunului pentru fluidizarea traficului prin punctele de trecere a frontierei, astfel încât să se asigure un control eficient și operativ al persoanelor care tranzitează granița. În acest context, va fi suplimentat în continuare numărul personalului planificat la controlul documentelor. Astfel, la nivelul întregii țări, aproximativ 3700 de polițiști de frontieră vor desfășura zilnic activități de supraveghere și control la frontiera de stat. De asemenea, arterele de control vor fi folosite până la capacitatea maximă permisă de infrastructura punctelor de trecere a frontierei. Totodată, reprezentanții Poliției de Frontieră Române mențin permanent legătura cu autoritățile de frontieră din statele vecine, alături de care se efectuează controlul de frontieră, în vederea dispunerii unor măsuri comune de fluidizare. Participanților la traficul transfrontalier le recomandăm să folosească toate punctele de trecere deschise în regim internațional pentru a evita supraaglomerarea doar a unora dintre acestea. Având în vedere faptul că în fiecare an, în această perioadă, punctul de trecere a frontierei Nădlac 2 este cel mai tranzitat, recomandăm persoanelor care tranzitează frontiera cu Ungaria să folosească toate cele 12 puncte de frontieră existente la granița cu Ungaria, astfel. Pe raza județului Arad, punctele de frontieră Nădlac, Nădlac 2, Turnu și Vârșand, pe raza județului Bihor, punctele de frontieră Salonta, Borș, Borș 2, Valea lui Mihai și Săcuieni, pe raza județului Satu Mare, punctele de frontieră Urziceni și Petea, iar pe raza județului Timiș, punctul de frontieră Cenad. De asemenea, participanții la trafic pot consulta aplicația Trafic Online, disponibilă pe pagina de internet a Poliției de Frontieră, www.poliția-de-frontieră.ro, unde sunt actualizați în timp real timpii de așteptare la controlul de frontieră, în funcție de valorile de trafic prin punctele de trecere. Întrucât în perioada vacanței de iarnă, mulți copii călătoresc în afara granițelor țării împreună cu părinții și nu puține sunt situațiile când minorilor li se întrerupe călătoria, le recomandăm părinților ca înainte de plecare să consulte condițiile privind călătoria cetățenilor români minori în străinătate, care sunt disponibile pe pagina de internet a instituției noastre. În încheiere, doresc să urez în numele colectivului Poliției de Frontieră Române sărbători cu bine tuturor românilor, fie că aleg să meargă în afara granițelor țării sau vor rămâne acasă. Vă mulțumesc! Bună ziua! Sunt comisar șef de poliție Iuliana Teodorescu, ofițer de relații publice în cadrul Agenției Naționale Antidrog. Și în perioada care urmează, specialiștii antidrog vor desfășura activități specifice de informare, evaluare, consiliere și asistență medico-psihosocială pentru consumul și dependența de droguri. Pentru ca aceste zile să le petreceți în siguranță, manifestați prudență în relațiile cu persoanele necunoscute și solicitați ajutor dacă dumneavoastră sau persoanele apropiate sunteți în pericol. Totodată, atunci când sunteți martorul sau victima unui conflict în care sunt implicate persoane care au consumat băuturi alcoolice sau droguri, vă recomandăm să nu interveniți, să rețineți cât mai multe detalii și să sunați la numărul unic de urgență 112. De asemenea, vă reamintim că un consum excesiv de alcool sau consumul de substanțe psihoactive influențează negativ și performanța de conducere a unui autoturism, contribuind la creșterea riscului de accidente rutiere grave. Aceste substanțe acționează asupra sistemului nervos central cu efecte atât asupra stării fizice cât și psihice, generând tulburări emoționale și de comportament. Gândiți-vă de două ori înainte de a lua o decizie care poate influența nu doar viața dumneavoastră, ci și a celor dragi. Petreceți timp de calitate alături de familie și de prieteni și dacă observați că aceștia au nevoie de ajutor, cereți sprijin specialiștilor.
La final de an, mulțumim tuturor cetățenilor care au dat dovadă de responsabilitate și implicare în activitățile de prevenire antidrog. Consumul de droguri ne privește pe toți, împreună putem salva vieți și oferi siguranță comunității. Echipa Agenției Naționale Antidrog vă urează un nou an cu multe bucurii și împliniri. La mulți ani! Vă mulțumim! Bună ziua! Numele meu este Mihaela Drăguș și reprezint Agenția Națională împotriva traficului de persoane. Dat fiind contextul perioadei următoare, când vom sărbători trecerea dintre ani și o serie de sărbători religioase de mare importanță pentru creștinii ortodoxi și creșterii în acest context a evenimentelor organizate în spațiul public, mă aflu în fața dumneavoastră pentru a vă transmite o serie de precizări destinate protejării de situațiile periculoase din sfera traficului de persoane. În acest sens, dorim să cunoașteți faptul că traficul de persoane este o infracțiune de o gravitate deosebită, ce constituie o încălcare a drepturilor persoanei și o atingere adusă demnității și integrității acesteia. Traficul de ființe umane este una din infracțiunile ale cărei indicii sunt câteodată dificil de sesizat de persoanele vătămate. De aceea, pe lângă măsurile individuale de precauție, este nevoie și de implicarea societății, în special când vorbim de victime minore. De multe ori, victimele traficului de persoane suportă prejudecăți nedrepte și depășite, care le obligă la supunere și tăcere. Vrem să transmitem și pe această cale că legea precizează că victimele traficului de persoane nu pot fi trase la răspundere pentru infracțiunile comise în perioada exploatării, iar consimțământul persoanei, victima traficului, nu înlătură răspunderea penală a făptuitorului. Pentru a contracara răspândirea de idei preconcepute despre victimele traficului de persoane și pentru a crește gradul de recunoaștere a fenomenului, Agenția Națională împotriva traficului de persoane desfășoară constant sesiuni de instruire și informare dedicate asistenților sociali, profesorilor, polițiștilor, personalului care lucrează în centrele de primire a victimelor sau personalului clerical. Vă prezentăm în rândurile ce urmează câteva informații care pot fi de ajutor în recunoașterea unei persoane traficate sau în evitarea unei situații periculoase. Cum identificăm o persoană traficată? Ea pare dezorientată, nu privește oamenii în ochi, e nedormită, nemâncată, aparent detașată de ce îi se întâmplă, poate avea pierderi de memorie și semne de violență pe corp. Călătorește fără bagaj și cu o persoană care arată diferit față de ea. Însoțitorul îi ține actele, o supraveghează peste tot, chiar și la toaletă, și nu-i dă voie să intre în vorbă cu alții. Vă recomandăm să nu oferiți bani cerșetorilor. De foarte multe ori, situația economică, anumite deficiențe sau vulnerabilități sunt exploatate de rețelele de criminalitate prin racolarea și exploatarea acestor persoane prin cerșetorie. Un bănuț oferit din milă nu salvează pe nimeni. Vă recomandăm, în schimb, să dăruiți din timpul dumneavoastră și să aflați cât mai multe detalii despre persoanele care cerșesc. Oferiți aceste detalii autorităților. În felul acesta le putem oferi cu adevărat o șansă de reabilitare celor vulnerabili și putem stopa îmbogățirea persoanelor fără scrupule care le exploatează. Cele mai multe victime ale traficului de persoane sunt recrutate de persoane pe care le cunoșteau în prealabil. De aceea, când este vorba de câștiguri importante, ar trebui să fim mai rezervați față de bunele intenții ale cunoscuților. Totodată, atragem atenția că existența traficului de persoane este în strânsă concordanță cu cererea tot mai mare a consumatorilor. Clienții stimulează traficanții să caute noi victime care să le aducă câștiguri uriașe. De asemenea, vă informăm că fapta de a folosi serviciile unei victime a traficului de persoane este pedepsită de legea penală. Instituția noastră desfășoară în mod constant campanii de prevenire a acestui fenomen și pune la dispoziția cetățenilor un număr gratuit de informare sau sesizare 0800 800 678. Totodată, îi invităm pe toți cei interesați să urmărească site-ul instituției noastre sau paginile de socializare ale Agenției Naționale împotriva traficului de persoane, unde pot găsi informații detaliate despre fenomenul traficului sau acțiunile noastre. Vă mulțumim! Un an nou fericit! Bună ziua, sunt capitan Eugen Fricosu, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului General de Aviație al Ministerului Afacerilor Interne. Instituția noastră este la datorie și în acest final de an, 14 elicoptere fiind pregătite să intervină în sprijinul cetățenilor. Pentru salvarea persoanelor aflate în momente dificile, 14 elicoptere sunt pregătite
sancționeze pentru acordarea asistenței medicale de urgență, transferarea pacienților critici, căutarea, salvarea și evacuarea cu troliu a persoanelor accidentate pe munte, precum și pentru transportul echipelor medicale și al organelor prelevate pentru transplant. Misiunile SMORP vor fi executate prin punctele de operare aeromedicale dispuse în București, Constanța, Galați, Iași, Târgu Mureș, Jibou, Arad, Caransebeș, Craiova și Brașov. Totodată, două elicoptere GAV sunt echipate și pregătite să acționeze în sprijinul structurilor operative ale Ministerului Afacerilor Interne. Doamnelor și domnilor, declarația de presă de la sediul Ministerului Afacerilor Interne s-a încheiat. Vă mulțumim și vă dorim să aveți un final de an minunat.